Salutare, brigadă, bine ați venit la un nou clip. Astăzi o să filmez un clip mult așteptat de voi și pe care mi l-a șerut foarte mult, legat de custom tacticurile pe care le folosesc eu la Weekend League, în speț la ultimul Weekend League în care am scos Elite 2, dar în mare parte cu acest custom tactic cam ating toate weekendurile pe care le-am jucat, pentru că în el sunt mai multe tactici, așa că hai să trecem la treabă. Asta este echipa cu care am jucat în ultimul Weekend League. Dacă vă întrebați de ce nu am super suburi sau de ce arată așa, repet, asta este formația pentru chemistry. In-game arată altfel, o să vă arăt imediat. Super suburi nu folosesc în general și nici nu am în atac, mă refer. Am un singur Pogba pe care o să vedeți la ce-l folosesc de fapt. Hai să începem cu începutul. Am 4 tactici. Acum, înainte să intru în fiecare să vi le arăt, o să vă explic de ce folosesc doar asta și când le folosesc pe celelalte. Încep meciul de obicei cu asta. Dacă, de exemplu, prin minutul 50, să zic, adversarul are 1-0, mă conduce, adică schimb pe 4-1-2-1-2. Dacă intru, de exemplu, în minutul 75-80 și adversarul tot mă conduce, mă pun pe asta care este topor all-out attack, ceva de genul, și aia e. Dacă la fel e de vreme, în minutul 50 adversarul are 2-0, la fel. Încerc să dau repede un gol. Acum să vă arăt fiecare tactică individual și în ce constă ea. Prima tactică, 4-2-3-1, este un 4-2-3-1 wide și o folosesc foarte rar când vreau să apăr cu orice preț un match greu de regulă pe care chiar vreau să-l câștig. Este un dropback, 4-2-3-1, repet, wide, un dropback cu 4 pe width, una pe depth, possession să țin de minge și tacticile destul de basic în mare parte: Ibra striker, Nazario CM, Mbappe, Eusebio Bensku, Litviera, destul de standard. Haideți să trecem la formația mea pe care o joc în proporție de, nu știu, 90% și pe care vreți cu toți probabil să o vedeți, pentru că mi-ați cerut foarte mult să-i fac o mică analiză. Este un 4-2-3-1 nerău cu Ibra striker, Mbappé, Eusebio Benz, Nazario CM central, Gullit, Vieira, CDM-uri și apărarea o știți. Ca și tactică folosesc pressure heavy touch, 4-4, balance pe ofensivă cu 1 pe width, pentru că vreau totuși, deși este nerou, vreau să o strâng și mai mult, să fie un 4-2-3-1 destul de strâns, pentru că nu prea joc wide așa de mult. Aici e destul de standard. Iar ca și instrucțiune am pe striker get in behind, stay forward. Pe CIM nu am absolut nimic. Pe CIM-ul din stânga, gen banda, come back in defense și get in the box for cross, similar cu ăsta altul. Come back or get in the box, iar pe CDM-uri am pe toți la fel, cut in pass, silent stay back, cover center. Iar pe fundaj de data asta am balance cu overlap, balance overlap pe amândoi. Cam asta este formația pe care o joc eu în mare parte la Weekend League. După care, repede, dacă vreau totuși să fiu mai agresiv, să egalez repede, dar totuși vreau să mă și apăr cât de cât, am acest 4-1-2-1-2, pressure on heavy touch, 4-4, posesie. Și în minutul 1 arată în felul următor: Zlatan cu Ronaldo, Eusebio, Gullit. Aici am intră Pogba, despre care vă vorbeam, în locul lui Mbappe. Instrucțiunile sunt get in behind pe striker, stay forward. Lui Nazario i-am dat, aici îl testam pe Nazario în diferite, dar nu, e get in behind cu stay forward. Pe CIM am stay forward și atât. CM-ul stay back cu cover center, la fel și ăsta la altul. Iar CDM-ul stay back, cover center și cut passing lane. Iar pe LB și RB am balance cu overlap pe amândoi.
Iar acum, după cum v-am zis și mai devreme, în cazul în care nu mai am nimic de pierdut, joc acest 3-1-4-2 cu constant pressure, fast build-up, toate sunt ridicate. La fel îmi intră rezerva cheie în locul lui T și îmi intră Pogba. Și toți în principiu sunt mari la mijloc înalți. Iar la tactice, la instrucțiune aici, tot ce înseamnă topor, toate sunt bifate. Nici nu tot ce înseamnă ofensivă. Get forward, stay central, stay forward, tot ce înseamnă ofensivă le-am bifat. E un sistem de all-out attack, cum era pe vechi. Și cam asta a fost. Dacă vă place clipul acesta brigadă și apreciați materialul, sau dacă vă sunt de folos pe viitor aceste custom tacticuri, dați un like la acest clip și nu uitați să vă abonați la canal dacă n-ați făcut-o deja. Eu sunt Veliu, respectele mele, ne auzim în continuare. Ciao!